Oamenii de afaceri din județele Suceava și Botoșani s-au întâlnit miercuri la Aeroportul Internațional Ștefan cel Mare în cadrul unui forum economic. Evenimentul a avut loc după ce președintele Consiliului Județean Suceava, Cătălin Nechifor, s-a întâlnit la aeroport cu omologul său din Botoșani, Gheorghe Sorescu, și cu prefectul județului, Costică Macaleț. În cadrul discuțiilor, Cătălin Nechifor le-a propus reprezentanților județului Botoșani organizarea la Suceava a unui forum la care să participe oamenii de afaceri din cele două județe în vederea integrării Aeroportului Internațional Ștefan cel Mare Suceava în planurile de afaceri ale agenților economici din regiune. La întâlnire, Cătălin Nechifor le-a prezentat invitaților importanța dezvoltării în continuare a aeroportului după deschiderea operațională din data de 25 octombrie, având ca bază proiectul de dezvoltare a acestuia prin transformarea pavilionului central al Centrului Economic Bucovina într-un terminal pentru plecările internaționale. Istoria începe în 1932, ceva timp în urmă, 83 de ani de atunci, când la Suceava a fost primul meeting aviatic cu avioane. În 62 a fost prima pistă înerbată a aeroportului, construită la acel moment. Undeva în perioada 70-80 s-a construit pista pe care am știut-o până în urmă cu 2 ani, pista betonată. 82 s-a construit aerogara. Și sigur, din 2014 am început acest proiect de modernizare pe două dimensiuni, care țineau de noi, și a treia care ținea de Romața. E vorba de un proiect european care a presupus modernizarea și refacerea completă a pistei. Noi nu suntem un aeroport cu o pistă cârpită, reparată. Suntem un aeroport cu o pistă complet nouă, 100% nouă, care înseamnă de la 1,60 m în pământ până la ultimul strat de asfalt elastic, cu balizaj categoria CAT2, cu sisteme de aducere la sol de tip GPS, VFR, la vedere, în construcție ALS, pe care spuneam, Romața îl montează în această perioadă, și sigur, turnul de control, care este cel mai modern din România. La forumul oamenilor de afaceri au mai fost prezenți, alături de conducerea județului Suceava, prefectul de Botoșani, președintele Consiliului Județean Botoșani, președintele Camerei de Comerț și Industrie Botoșani, precum și oameni de afaceri din Suceava și din județul vecin, inclusiv investitori străini. Cred că este cel mai important obiectiv de investiție care ne face cinste să-l avem în județul Suceava. De fapt, este un loc de comunicare, să spunem, un loc de care ne doream. Este această aeroport la standarde europene. Ne va ajuta mult în viitor. Eu consider că trebuie să facem totul pentru ca în continuare lucrurile să meargă bine în zona Bucovinei. Mulțumesc mediului de afaceri, mulțumesc tuturor celor care aveți și puneți umărul la dezvoltarea economiei județului Suceava. Noi din zona guvernării, din zona guvernului Victor Ponta, din zona de administrație, ne bucurăm că avem aceste, să spunem, o toamnă bogată a județului Suceava și avem aceste obiective realizate. Și așa cum a pomenit domnul președinte, avem și drumul modernizat Suceava-Botoșani, avem la această legătură bună de comunicare. Aeroportul Ștefan cel Mare are certificat de funcționare începând de data de 25.00, certificat de funcționare zboruri pe timp de zi, zboruri pe timp de noapte, aviație, transport public, aviație generală și lucru aerian. Deci tot ce cuprinde. În calitate de director de aeroport, deci nu sunt om de afaceri, sunt la dispoziția dumneavoastră atât pe personal, simpun și toată infrastructura pe care o vedeți, pentru a atinge sau să ne atingem scopurile pentru care ne-am întâlnit în această seară. Atât prefectul de Botoșani, cât și președintele Consiliului Județean au subliniat că investiția în aeroportul de la Suceava poate duce la dezvoltarea mediului de afaceri din cele două județe. Țin să le mulțumesc în mod special oamenilor de afaceri din Botoșani, pe care, sigur, îi asigurăm de toată disponibilitatea noastră a celor din administrația județeană, și, sigur, ne dorim ca aeroportul din Ștefan cel Mare, care cu siguranță deservește atât Botoșaniu cât și Suceava, să fie chiar încă un lucru în plus pentru dezvoltarea mediului de afaceri în zona noastră. Încă o dată cu precizarea că stăm la dispoziția oamenilor de afaceri, mulțumesc pentru prezență și sigur că da, așteptăm cu interes, dacă am înțeles bine, la începutul lunii noiembrie, deja să se intre pe zboruri regulate cursurile de la aeroportul de la Suceava. Interesul nostru al botoșenilor pentru Salcea, pentru aeroport, este important, dat fiind și faptul că mulți oameni de afaceri din Botoșani au venit în seara asta aici. Vreau să vă spun că
domnitorii moldovii își aduceau domnițele la noi, la Popoussa Mănăstirii, ca să le pună sub adăpost, așa că avem o istorie comună veche și interesul este deopotrivă pentru aeroportul Salcea și a domnilor voastre, a sucevenilor, cât și a noastră, a Bătășanilor. La rândul său, președintele Camerei de Comerț și Industrie, Suceava Sorin Iacob, a spus că este mândru că a putut să participe la dezvoltarea aeroportului, adăugând că prin efortul tuturor oamenilor de afaceri, acest aeroport își va găsi menirea. Importanța aeroportului a fost evidențiată și de către președintele Federației IMM Suceava, Liliana Aghiorghicesei, care a subliniat că reprezentanții IMM-urilor își doresc cât mai multe curse către destinații spre Europa, dar și că aeroportul poate fi un factor important pentru dezvoltarea turismului în județul Suceava. Obiectivul general al întâlnirii l-a reprezentat integrarea aeroportului Ștefan cel Mare în planurile de afaceri ale agenților economici din regiune. În acest scop, pavilionul central al Centrului Economic Bucovina va fi transformat într-un terminal pentru plecări internaționale, iar alte 4 pavilioane industriale de dimensiuni mici în terminale pentru sosiri internaționale și pentru transporturi cargo. Din programul evenimentului au făcut parte Forumul Oamenilor de Afaceri în Salonul Aerogării, prezentarea pistei și a facilităților tehnice, precum și prezentarea pavilionului expozițional al Centrului Economic Bucovina.